pe aici, asta e bine. Se aude, continuu se merge ceva bine la autostop, merg din așa, din camion în camion. Dar cum să înțeleg de Turcia și de turci și de mâncare și de cultură și istorie și de tot? Seviorul în Turcie. Dacă e Turcia, e ceai. Tradiționale la ele acasă, sărmăluțe. Mămăligă și în Turcia se numește cuima. S-o și ciocnit. Mi-am luat viza de Rusia, mi-am luat viza de Rusia, așa că mâine încep marea expediție, marea aventură numită Asia. Ce turnulețe, ce palat! Gata! Asta e! Până ieșirea din București, spre Giurgiu, Ruse, hai Bulgaria, hai Turcia! Asia mă așteaptă! Ne mai vedem în România, nu știu cât, nu prea curând. Curați-mi drum bun și haideți cu mine! Și prima ocazie aici cu domnul Florin spre Giurgiu. Prima ocazie spre marea călătorie numită Asia. Așa că ușor, ușor ieșim și din țară și ne așteaptă aventurile. Mersi! În compania lui Journey. Da, muzică bună. Și trecem Dunărea. Nu este apa! Codul prieteniei între România și Bulgaria și domnul Valentin. Colega, eu merg la centru, ruse! Vorbea, el e bulgar, Valentin. M-am dus până la ieșirea din oraș, din Ruse. Am trecut într-o nouă țară, la vecini, la bulgari. Stai să mă calce mașina. Așa, hai, Turchie! Băi, ce vameni simpatici! Și erau acolo și românii și bulgarii, făceau glumițe, când te duci la Turcia, Gypsy King, m-am văzut plătări. Așa, hai că am început bine, până la turci să fie tot așa. Înainte cu meu! Și să mai ziceți că bulgarii sunt nașpi, mi-a dat și 5 leva. E cald, nu doar la noi, și la vecini. Dacă am avut noroc mare, m-a luat minte la ocazie și ne apropiem de frontiera cu Turcia, mergem printre niște sătuce cu o scurtătură, prin lanuri de floarea soarelui. Și e ciudat să stau pe locul șoferului, e mașină cu volanul pe dreapta. Mai am 30 de... Nu, mai puțin, 15 km până la graniță. Și o să ajung în Edirne cât mai curând să se întâmple. Din nou un camion, gata, am prins un tir direct spre Turcia, direct spre Edirne. E coadă mare, am coborât, merg pe jos, traversez granița așa, puși. Mamă, ce codălău de camioane! De bulgari, de turci de trecut și mi-am pit, steguleț acolo și am design pașaport. Am intrat în Turcia, tigiri, pentru a treia oară. Și Turcia e una din preferatele mele. Și autostopul merge minunat și lumea e minunată și ospitalieri și mâncarea e bună și istorie și natură și ai de toate. Welcome to Turkey! Hai Nedine, mai doar 20 km, e aproape, hai cu o mașinuță! Așa m-a scos din rahat până cele din urmă și nu doar că m-a scos, m-a și dus aproape la adresă. Ce-ați mă Turcia, așa sunt, ce mai?
Ok, trebuie să mă întâlnesc cu Onur, cu gazda mea. Astea doar în Edirne. Așa că, uite, am și uitat să filmez celebra moschee. Mi-a făcut doar poză. Să vă arăt și vouă ce frumusețe. Asta e. Mai vedem moschei de aici încolo. Nu așteaptă Istanbul. M-am întâlnit cu camioneta, au oprit din mers și m-a luat până la ieșirea din Edirne, unde începe autostradă. Ia uite cum face băiatul autostopul pe autostradă! Trafic nu prea e. Hai cu tirul. Hai, tot cu tirul, tot cu tirul! Istanbul? Ok. Teşekkür. Merhaba. Okay, no problem. No problem? No problem. Ne-am urcat în tir, cele din urmă, Bani Osman, mergem, gata. Autostradă în direct spre Istanbul. Dacă e Turcia, e ceai. Ospitalitatea turcească. Traficul din Istanbul, am ajuns în Istanbul! Pe străzile din Istanbul. Astăzi să mă plimb prin Beşiktaş și să găsesc din nou un croitor sau un cizmar, ceva. Mi s-a rupt un fermoar. Am găsit un cizmar. Fermoarul, problem, lira today. Ne-am înțeles perfect. Azi la 6, pentru 30 de lire. Face și fermoarul, mai repar niște curele. Și până atunci avem... Trebuie să mai descoperim un pic. Așa, să ne pierdem printre străduțe. În bazarul din Beşiktaş. Ciao. Celebra piață Taksim. E dita mai orașul, da, Istanbul. Unul dintre cele mai mari, nu doar din Europa, din lumea asta. Și de cum fac autostopul fix în mijlocul orașului, că trece autostrada pe aici. Să ajung la O4, e o autostradă și Izmir, în drum spre Ankara. Hai, prindem! Ușor, ușor. E de mers, sunt vreo 6 ori. Dar în Turcia totul e posibil. Și de cum trecem noi spre Asia Podul, stai și cu nas, m-am luat la ocazie. Ce Bosforul! Welcome to Asia! Asia! Aventura cu un nou continent. Lent, m-am lăsat pe autostradă, de sunt în Asia. Trec și camioane pe aici, asta e bine. N-am putea să învățăm și noi între relațiile, înfrățirea între popoare, între turci și români. Dacă ne uităm în istorie cu Imperiul Otoman, cu invazii și acum suntem cei mai buni prieteni. Chiar m-a întrebat șoferul, România, Otoman, Imperiul, dacă știu, România, Turcia, brother, whatever, brother, Hagi. Cum a spus, autostopul în Turcia merge de minune. Cu Nevi mergem direct în Ankara, n-am așteptat niciun minut. Super, super. Teşekkür.
E a treia oară când sunt în Turcia și până acum n-am văzut Ankara. E moment. În drum spre gazda mea Onur, tipul care m-a luat la ocazie, tot Onur îl cheamă. Sunt mulți Onuri. Și parcă tipul din Edine, tot Onur e, înseamnă onoare. Și ospitalitate, dar să-mi bucur. Un ceai. Intri în restaurant frumos, cere amabil Wi-Fi și în plus îți mai dau și niște ceai. Păi spune și voi, e frumos, e frumos. Bă, turcii, ce mai de pus la ei. Seviorul în Turcie și pe aici găsești lume de străzi, numere. Mi se pare impersonal, sta prin state, Bulevardul 5 și strada 17. Am ajuns cu gazdele mele de pe Couchsurfing. Sunt student din nou și sunt tratat cu niște ayran, normal, ca în Turcia, și niște tiramisu făcut aici în casă. Ei sunt noile mele gazde. Și transparența transformat în așa lăptos, bănuiesc că v-ați prins ce e. Este în Turcia, e vorba de rac. Am aflat că se bea ceva brânzică și normal fruct, pepene galben sau normally with melon, right? But also with cherries, could be fine. And we have some cheese, some ice cream, so I'm spoiled here. Thank you, Onur. Şerefe? Şerefe. In Romania we say noroc. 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 Şerefe. Sunt în Ankara. Descoper Ankara, de fapt, și înseamnă de fapt ancoră. Pe care de a vizita mausoleul Zilei Ataturk. Unui copac ne-a prins ploaia în Ankara. Acum mâncăm ceva tradițional, care se numește mantı. Ok, și vine dintr-o regiune numită Kayseri? Kayseri. Un fel de tortellini, niște paste împlută cu carne. How do you say like bon appetit in Turkish? Yetom. Have you heard that? Poftă bună! Unde vine mă tu? Pamici! Mici, mă! Mici, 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 mici! Mici, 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 mici! Despre Safranbolu, mă rog, înainte am scris Cerere, Karabük și lângă e un orășel Safranbolu, care s-ar traduce ceva mult șofran, de acolo vine șofran.
prietenii mei turiști cu Hakan, am prins imediat autostopul, e fenomenal. Și prima dată când stau în camion, pe locul șoferului, e pe dreapta. Tare, nu? Nu v-am spus cum mă prezint aici în Turcia. Cum prietenii spun Vesel, am găsit un echivalent. Veysel, e un nume turcesc, Veysel. Există totuși un Bogdan, un fel de Bogdan cu un alt fel de G. E denumirea turcească a Moldovei. Am rămas șocat. Dar dacă nu pronunți bine și zici un C, iese altceva. Bog înseamnă rahat în turcă, așa că mai bine nu. Ocuci din Azerbaijan până la ieșire din oraș. Primul azer pe care îl cunosc și am întrebat ce e frumos la Safranbolu, și așa, la Baku, acolo e güzel, ce güzel. Limba azeră cu limba turcă sunt foarte asemănătoare. Așa că dacă mai prind ceva cuvinte cât mai stau pe aici, mă descurcă și în Azerbaijan. Poate pe acolo și cu rusă, cu ei mai bătrâni. Am ajuns în Safranbolu și hai să mă întâlnesc cu gazda mea, Onur. Cred că al 11-lea Onur pe care îl cunosc. Și am ajuns în Safranbolu, sunt cu noile mele gazde, prin Couchsurfing și, bineînțeles, ospitalitatea turcească. Am fost invitat la cină. Poftă bună! How is bon appetit in Turkish? Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Micul meu dejun în Simit, în Covrig, cu Susan și Airan. Descoper Safranbolu, care e în patrimoniu UNESCO. Se vede de aici de sus. Șofranului. Practic asta înseamnă Safranbolu este orașul șofranului. Safranbolu era pe vremuri un loc de oprire și un loc din drumul mătăsii. Și ce avem în spate e un caravanserai, un han tipic de pe vremuri, unde se opreau comercianții și schimbau mărfuri. Să nu mă tund, am ajuns într-o frizerie aici cu prietenii turci. Să ajung în Osmancık, ceva de genul Osman, în turcă înseamnă otoman. Și cam fomică. Țara unde continuu se merge ceva bine la autostop, merg din camion în camion, acum am arat Esur și mergem spre Osmancık. Și camioanele din Turcia sunt mereu împopoțonate cu tot felul de prizuri. Au oprit să cumpere ceai. Zici, ceai, tamam ceai, șecher, zahăr, bir, 1, 2, că sunt aici. Sunt în camion, sunt în camion. Dar cum să înțeleg de turci, de turci, de mâncare și de cultură și istorie și de tot. Serioru. Vine la autostop aici cu Emra.
Și ce amuzant, că m-am mai tot povestit cum înainte cum era cu Beşiktaş, cum fotbalul unește lumea. Înainte eram cei mai mari dușmani, nu cu Imperiul Otoman, cu de acum. Who is the best Romanian football player? Hagi. Hagi. Only Hagi. Si? Hagi. After I. Hagi, after I. Așa că nu doar în Italia să mergem pe motocicletă, și în Turcia. Și am ajuns cu gazda mea de pe couchsurfing, cu Ramazan. Sunt în Osmanjic, un oraș deloc turistic, nu vine nimeni pe aici, dar mă rog, e un castel. Dar asta e frumos în couchsurfing. Să cunoști cultura, să cunoști localnicii și am prilejul să îi cunosc și familia. Am fost invitat la cină în casa părinților săi și să trăiască în couchsurfing. Poftă bună! Mâncăm șehrie, o ciorbă tradițională. Ciorbă se spune și în turcă și în română, avem foarte multe cuvinte asemănătoare. Noi bărbații mâncăm separat, eu am fost servit primul și respectăm tradiția. Tradiționale la ele acasă, sărmăluțe, poi de viță. Țațic, adică țațichi, că sunt la 3 la fel. Avem și macaroane. Plimbăm un pic pe motocicletă, să dăm jos ce-am pus. Mâncarea bună, ca acasă. Am mâncat ciorba, am mâncat fasole deci, am mâncat sărmăluțe, salată din aia așa, acrită cu oțet de mere și pepene. Din nou un camion, mergem spre Samsun. Am ajuns în Samsun, nu suntem în Coreea, am ajuns la Marea Neagră. Nu ești în Turcia dacă nu vezi de 10 ori ce ai pe zi. Am fost invitat, pur și simplu mergeam să ies din Samsun și m-am invitat la un ceai. What's your name? Ümit. Teşekkür. Uite, așa mergem noi de, nu știu, un kilometru, 2 cu spatele. Doar opri cineva. Hai spre Trabzon! Știați că nu doar și o samovar? Și turcii se numește tot ceva de genul samaver, diferită, tot. Pentru ceai. Altă chestie, în Turcie foarte populară a rămas model de Renault vechi din care s-a inspirat Dacia noastră. Seamănă izbitor cu Dacia 1310. Ia uitați-o. Hai că suntem chemați și la rugăciune. Care să se înduplece acum. Hai! N-am așteptat mult, din nou un camion, cum v-am învățat, ca de obicei, cu Ismail, mergem mai departe. Al meu șofer a oprit să se bărbierească, la berber. Uite acolo. La berber. Mai trebuie să facă și ce la vulcanizare, așa că am vine să trag un pic de sol. Nu așa? Da, vine tot din turcă. Tamam înseamnă bine. Tamam. Aproape am intrat în Trabzon și, bineînțeles, trafic după multe ore de mers. Și am dat de mămăligă și în Turcia, se numește Kuymak? Kuymak. Asta Mării Negre e renumită pentru ploaie, aproape nu e zi să nu plouă. Am dat de ceai în orașul care se numește Of. A început să
să plouă. Very, very big off. Big off. Și tocmai am aflat că Rize e orașul lui Erdogan, președintele Turciei, mult iubitul președinte de vreo 20 de ani ca Putin în Rusia. Și există o universitate cu numele lui, Universitatea Erdogan, tot dai seama ce... și încă e viu. Asta este Rize. Altă chestie pe care avem în comun cu turcii și ei cheamă câinele Cuciu, mă rog, asemănător, Cuțu. Mi-am făcut un nou prieten, buricos și păros. Da. Prima conservă deschisă după o săptămână, nici n-am avut nevoie. Atât de ospitalieri sunt turcii, încât de mâncare nu își lipsă. Deci am făcut conserva mea de gulaș. Portretul lui Erdogan peste tot, o dată acolo, mai o dată petit pe acolo, o dată mare pe aici. Uite, așa că e drăguț. Nu doar în România se joacă rugby, ci în Turcia, e tradițional. Botanic Chai Bahçesi. Chai. Și Marea Neagră. Din nou am fost invitat la ceai. La porumbul fiert și porumbul copt. Bun, poftă mare! Dobre! S-a și ciocnit! Și plouă! Mă întâlnesc cu Sâla. Coincidența face să o fi găzduit acum vreo 3 ani prin couchsurfing și acum așteaptă ea pe mine. Au trecut așa mulți ani încât s-a și căsătorit, tocmai s-a întors din luna de miere. Acum e doctor, lucrează pe ambulanță. Vă aștept să ne revedem. Că să fie ultima mea noapte în Turcia. Revedere după vreo 4 ani, stăm în Rize. Am fost întâmpinat cu ciorba. What is the... Mercimek. Mercimek? Ciorba. Ciorba de linte și, bineînțeles, rahat din Adana. Locum, right? Or Atom. kind of... Atom. It's called atom. Atom? Yeah. It's kind of local, but it's special. With făstăc? Yeah. Oamenii pe aici, prin grădina, au ceai. Spunem la revedere, tărâm al ceaiului Rize. Spunem la revedere cât de curând Turcia. Astăzi ne îndreptăm spre Georgia. Batumi. Tot la Marea Neagră. Mergem cu Marea Neagră în stânga. Dacă am prins o ocazie cu Osman și se pare că nu sunt singur autostopist. Uite, mai sunt, cred că sunt 2 fete localnice. Ce mergem? Opa, până în Hopa cu Osman. Hopa, se numește orașul. Uitați ce coadă de camioane. No problem. İleride Dili Park var, park. Park camion. Kamyoni Park. Oraya giriş yapıyor, çıkış yapıyor. Gir çık. Otostop bunlarla yaparsın ya. Olur gider. Ne apropiem de graniță și sunt multe camioane la coadă. Figo, yes. Vigo. Și mai întâi gata, ajungem în Georgia în câteva minute. Ok, am ajuns în Kemal Pașa, mai am câțiva kilometri până la graniță. Mai un pic. Până în Georgia. În turcă zice Gurgistan. Stan e de fapt țară, că de-aia îi spun și Bulgaristan, Sârbistan, toate sunt cu stan. Tarararararam, tarararararam, rairarairarairarairarairarairararam.
Mai sunt vreo 2 km până la graniță. O luăm pe jos. România! România! Suntem în Sarp, granița între Georgia și Turcia. Să spunem papa Turcia. În cât 9 zile am petrecut. Superb, superb. Mă așteaptă o altă țară minunată. Hai!